Anul trecut am tras surpriză mare. Când ne-a fost spărge carofierul, nu s-au spart țăvile și am avut probleme și pre. Am cam înghețat cu tot asta, dar anul ăsta sunt mulțumit. Sunt mulțumit cum de. Dacă da așa până la primăvară. Oricum e bine față de anul trecut, acum dacă ar fi toată iarna așa, să nu fie iară ca anul trecut. Anul trecut a fost dezastru. Termica are o datorie de 4,5 miliarde la Aquavas, de aproximativ 200 de milioane la E.ON, însă datoria ce trebuie achitată în timp cât mai scurt este cea de la Gazest, în valoare de 1,3 miliarde de lei. Ce se întâmplă dacă nu achitați la gaz? Trebuie să achităm, trebuie să facem efortul să achităm. Noi am emis facturi către abonații noștri, am emis facturi aproximativ de 800 de milioane de lei vechi, din care se scad valoarea ajutoarelor. Încercăm să achităm până în primele zile, o să achităm cu prioritate la gaz și Aquavas. Până în prezent, Termica a încasat de la populație 46% din valoarea facturilor emise. Data scadentă pentru achitarea facturii către Gazest este 15 ianuarie. În cazul în care acest lucru nu se va întâmpla, Gazest va opri furnizarea gazelor naturale, iar caloriferele abonaților uzinei de termoficare vor îngheța.